Tata, iart, mă, eu n-am vrut, te rog frumos. Și iart. Așa să primit din așa. Ce s-o primit eu? Cum ai stricat laptopul? Eu n-am vrut, tata, sincer. Era și stai, ce-i asta? Păi ce stai, știu, ție și fac. Salut, prieteni, și voi sunteți pe canalul Irăcică Info. Și noi acum suntem la mare în Turcia, eu sunt la al doilea etaj, iar părinții la primul etaj și ei acum se odihnesc, ei dorm, deoarece este amiază. Eu mă folosesc de această ocazie minunată, că toți dorm și vreau să-i fac un prank lui tata anume, deoarece el îmi face foarte multe prank-uri la el pe canal, pe canalul Andrei Savciuc Live. Dacă vreți, puteți să mergeți să vedeți cât de prank-uri mi-a făcut de atunci tata. De ce am hotărât eu astăzi să-i fac și o farsă din asta foarte tare, mega tare. M-am pregătit pentru această farsă de foarte mult timp, chiar de acasă, deoarece am avut nevoie de niște ingrediente care la mare pur și simplu nu sunt, nu le pot găsi nicăieri. În ce va consta acest prank? Eu în acest video îi voi strica lui tata laptopul, să spunem așa, deoarece prankul va fi o iluzie, de parcă eu am vărsat paharul cu suc pe laptop. Eu nu-mi închipui ce reacție poate să aibă tata, deoarece eu nu am voie să pun mâna pe laptop. Acolo sunt atâtea chestii importante, că dacă le șterg măcar pe una, va fi foarte rău. De aceea eu cred că va fi o reacție de șoc mare și o reacție foarte bună. Deci nu uitați să vă uitați până la sfârșit. Haideți acum să vă arăt cum o să pregătesc tot asta. Haideți să vă spun ingredientele. Am luat lipici de acasă, păva. Lipici pentru slime-uri. Aici jos am găsit o linguriță de plastic, două pahare am găsit jos, unul mare care va fi de bază și unul în care voi amesteca tot asta. Plus, ca să dau o culoare frumoasă, ca să fie asemănătoare a unui suc, am luat două guașuri, un roșu și un roz, să le amestec ca să primească mai frumos. Ce am mai luat? O periuță și o folie. Gata, acum haideți să vă arăt cum o să mă pregătesc eu pentru prank. De la început vom lua acest pahar și aici vom amesteca clei păva, îl turnăm pe tot, iată. M-am mordășit, doar eu pot face așa ceva. Mai departe turnăm din asta pentru slime-uri, mai mult ca să se primească un prank super, așa, cred că e de ajuns. Amestecăm tot asta. Și acum trebuie să îi dăm culoare. Vom lua guaș, mai întâi roșu. Iată. Unde e pensula mea? Eu cred că este lichid și va colora foarte bine. Roșu. Mai mult roșu. Haideți să amestecăm să vedem cum se va primi. În cameră nu se vede, dar în viață, wow, e foarte frumos. Doar am nevoie să-l amestec mai mult. Wow, uitați-vă ce culoare, gata, nu-mi mai dau nimic. Este foarte frumos, uitați-vă. Gata, asta este baza noastră. Acum o luăm într-o parte, facem curat și o să vă arăt ce trebuie să facem mai departe. Acum avem nevoie de așa o folie. O punem și punem acest pahar cum o să vreți voi. Eu o să-l pun așa. Luăm lipiciul nostru, îl mai amestecăm un pic și o să trebuie să-l turnăm de parcă s-a răsturnat din pahar. Iată așa, se pare mai real. Culoarea s-a primit foarte frumoasă, ca un suc adevărat. Eu chiar așa suc am băut aici în hotel. Tata știe că îl ador, așa că pare destul de real. Uitați-vă acum, tot asta trebuie să punem în frigider și să așteptăm până la momentul când se va îngheța. Când deja va fi gata, o să vă arăt. Iată, prieteni, după cum și v-am promis, vă arăt rezultatul deja gata. Uitați-vă ce s-a primit. Eu am dezlipit totul, lipiciul s-a uscat, acum părinții s-au dus la masă, tata deloc nu s-a uitat în frigider, a stat acolo acest pahar o noapte și s-a uscat foarte bine. Acum luăm acest pahar și îl punem pe laptop. Gata, iată așa. Acum îl așteptăm pe tata și o să vedem reacția lui. Uitați-vă, prieteni, tata vine de la mare. Uitați-vă.
Mama, ești gata? Da. El vine. Da, vine? Da, gata, mergem să pregătim repede. Iată, mama se ascunde după perdea și ia camera ca să se filmeze. Ia. Da, nu ți vezi deloc, dar cum o să filmezi? Atent să nu te vadă, te rog, bine? Bine. Hai, ține camera. Pune mai aproape. Pune mai aproape, repede. Tu așa zice. Nu acolo. Tata, iart, mă, eu n-am vrut, te rog. Iartă. Dar ce să primiți în greșeală? Ce să primiți? Am stricat laptopul. Cum ai stricat laptopul? N-am vrut, tata, sincer. Era și stă... ce-i asta? Asta. Păi ce stai, știu, ție și vă... ție și vă... ce lap și asta? Mamă, ce... Stai ascunsă după pierdeau. Asta nu-i ascunsă. Și eu, și eu. Farsa! Măi, dar ia eu mama spărete cum s-o făcut. Zic, gata, am stricat calculatorul. Zic, și stai, știu, uite, am făcut, știe-și măcar. Asta că... Serios? Da. Ai făcut o trebuie de pranguri la tine pe canal. Deci mama, el știu cu camera, unde stă tine? Te pierdeau? Da. Nu te-am pândit până ai venit. De unde m-a spus? Da, tu așa, și asta, parcă acolo nu știu și era. Dar tu să crepe de sormă și să știi. Da, tu știi că tot ăsta, cât de mult am făcut-o. A fost în frigider, tu bine că n-ai umblat în frigider, am luat întreagă stat acolo. Asta e clei. Parcă niște muci când ai... Eu crezi că chiar e suc, e colă de asta. Sau de care Andrușa aduce să stie clădește de la mare. Irăcica! Prangul s-a primit! Andrieș, de 5! De! M-am transpirat! M-a spăreză, m-a stricat calculatorul. Eu am spus la început de video că eu nu pun mâna pe calculator, acolo sunt așa chestii importante. Da? S-a primit? Da! Da! S-a primit chestii, prang, ia și m-am încălzit. Super! Fiți numai decât puneți like-uri pentru reacția lui tata. Eu așa și știam că va fi foarte neașteptată. Da, de calculator, da. Și nu uitați să vă abonați pe canalele noastre YouTube. Irăcica Info și Andrei Irăcica Info și Andrei Sapciuc Life, unde face o grămadă de prank-uri pentru mine. Mergem la mare? Da, pa, pa! Pa, pa!